Mi-aduc aminte în închisoare, aici, unde am gătuit Megidia, Poarta Albă, coloniile toate de pe Balta Mare, de pe aici, erau îndemnut în cameră cu mine și îmi spunea așa: părinte, am lăsat copilul în leagăn, nu mai știu de el. Oare mai scăpăm? Cum să nu? Acolo în închisoare erau 3 schimburi, făceai planton ca nu cumva careva să spândure, să facă vreo trăsnaie. Și acest deținut a luat pătura, a pus-o în duc și spândure. Măi, omule, scăpăm! L-am salvat, a venit peste un an de zile decretul al lui Gheorghe Udelș și ne-a dat voie să scriem acasă, să vină la vorbitor, și s-a prelucrat decretul în felul următor. A fost un abuz din partea securității, n-am avut oameni pregătiți, s-au făcut arestări necontrolate și ca tare sunteți puși toți în libertate. A durat ce a durat și a venit la dormitor la acest deținut cu copilul. Dar cine e ăsta? E fiul nostru. Dragii mei, suferința o duci, dar bucuriile nu. A murit de bucurie în brațele. De asta spun și eu. 10 ani cu Gheorghe Udelș, arestat în 1955, pe 28 martie, ne-a impus ca să părăsăm mănăstirea în 24 de ore. Ne-am dus la preasfințitul Antim Angerescu a muzeului. Păcat să ducă careva să-mi aducă serveta, un părinte, să vă arăt. Ceva, părinte, altă servetă. Ne-a dus la preasfințitul Antim și am întrebat: preasfințite, cine conduce biserica? Statul, partidul, nu mai tăceți, dacă aveți stofă de martir, n-aveți decât. Am venit, ne-a caterisit o parte din preoți și a venit securitatea să ne ridice. Când a venit să ne ia, s-a întâmplat ziua crucii, neștiind că e sărbătoare. Ne-a apărat poporul. A sărit și a plecat. Un avocat, care îl cunoașteți careva de aici, Petre Pandra, s-au arăturat de noi să facă, să ne apere procesul. Ne-a condamnat la 3 articole: refuz de evacuare, port ilegal din uniformă și abuz în funcție. Scoate-vă. Să vă spun, în 1949, când scârția roțile la Tudor Vladimirescu, unde era părintele Ioan, la preoția lui, a venit preasfințitul Nicolae Popovici. L-a preoțit pe părintele Ioan de Sfântă Mărie în 1949. Eram copil. Am întrebat eu pe părintele de acolo: părinte, v-a îndrumat cineva să mergeți pe calea monahală? Ce nu, convingerile mele.
Cine merge pe convingerile lui, reușește. Să țin minte ca acum Părintele Ioan, când l-a preoțit, îi spune Preasfințitul Nicolae Popovici așa, uite-l Părintele Ioan, unde s-a încheiat misiunea la Recea. Poate vorbesc mai mult de el. De ce? Pentru că în 64, când s-a liberat toți, noi am mai luat iar din nou de 3 ori arestați. Părintele Ioan, crema, spuma, elita țării noastre, care în închisoare nu i-au fost lăsat o zi să nu săvârșească Sfânta Liturghie. Dragii mei, sunteți aici preoți, avem libertatea, așa? Și Preasfințitul Nicolae Popovici i-a spus așa lui Părintele Ioan: Părinte Ioane, să deslegi cerul, împărtășești dreapte 25.000 de suflete pe toți n-auzai, fără megafoane, fără aparate, când striga, nici musca nu s-auda, o liniște. Să deschizi cerul, să nu ne vom închina Dumnezeului din Moscova. Ne vom închina Dumnezeului care a făcut cerul și pământul. A tras o predică, m-am înfiorat, aveam 17-18 ani. Zic, monah mă fac. S-a ridicat Părintele Ioan cu predica și a fost și profesorul lui Părintele Ioan, Florea Mureșanu, la preoția cu Părintele Ioan. Martirul neamului românesc, decedat la Aiud. Care îl cunoaște din dumneavoastră? A făcut la canal aici 8 ani, s-a eliberat și a venit și ne-a încurajat pe noi. Să ne spune, noi eram ăștia. Băieți, fiți tari, ne-am bărbătat, a plecat și în 1973, din vierea a doua de Paști, a venit Părintele Ioan cu un grup de maici la Tudor Vladimirescu, cu Maica Mihaila, martira neamului nostru românesc, care s-a săvârșit la Miercurea Ciuc. Și când a venit la mănăstirea noastră, ne-a spus așa: băieți, Maica Mihaila, Părintele Arsenie Boca, Părintele Ioan, Preasfințitul Nicolae Popovici, a spus, nu greșim dacă ne rugăm la ea. După 9 ani de zile torturate, am întâlnit-o la Jilava, dragii mei. O duce o maică de mână în 4 labe, Maica Mihaila. Și așa ne-a spus nouă în 1953, când a venit la învierea a doua: băieți, a devenit vremea să ieșim din tranșăie, să ne luăm cu anticrist de coarne, să lăsăm să ne sfâltice acest trup și să-i rupem coarnele. Ne-a vorbit dumnezeiește. Știți cum era? Era secretara mănăstirii Vladimirești, fiind la birou, vinea după ce mânca oștea și aduna resturile care mâncau maicile de corul de cor și mânca resturile de mâncare.
Și când a dus-o de la Jvilava, că mă duc unde a murit fratele meu, așa de frumos descrie ea, n-am mai văzut-o. S-a dus în cer, ne-a ucis trupurile, dar ne-a trimis sufletele în cer. Blăstămata de securitate, 80.000 numai aici, în eparhia după preasfințitul Teodosie, așa îl pot considera. Este un Ioan Gură de Aur cu îndrăzneală. Vreau să audă de pe această tribună, să nu se împutăneze că nu este singur. E singur cel care se simte că e singur. Noi suntem cu Dumnezeu. Îl simțim. Ne putem bucura. Și de aceea zic că nu am fost în închisoare, am fost în rai al lui Dumnezeu. S-a petrecut minuni acolo în închisoare. Mi-aduc aminte, pe repet, că și Evanghelia se repetă. În 1962 mă aflam la Periprava. A citit cărți, știți, dar vreau să vă spun din gura mea, nu din creier, de pe pelea, să rup din inima mea să vă dau dumneavoastră. Noi, preoții, călugării, eram torturați în mod deosebit. Din bandiți nu ne mai scotea. Era un comandant aici, la timp, nu mai răspund cum, călare pe carte, că aici va fi mormântul preoților, a dușmanii poporilor, a ceaburilor, a răzvrătiților. Faceți normele! Credeți dumneavoastră că a fost ușor? 12 km de braț până la punctul de lucru aici, la Poarta Albă. De aici, la Megidie, la fabrică de cărămidă. Ajuns acolo